Bagă acolo să iasă coace. Vedeți că filmăm așa un pic așa. Aici sunt cuțitele, uite-te aici. Tandu deja cred că s-o specializat pe astea. Ia, punem aici, așa. După că așa am zic la. Nu e eu. Și de aici nici mecherie? Tandu ți-o ieși din felia din... Mi-a ieșit din ăsta. Vezi, asta nu e bună. Da, mi-a și făcută, bă. Primen. Antiga. Hai, că doamne. Mi-a făcută, mă, ce s-a făcut, mă. Da? De are. Bun atunci, mă. No. Așa, uite aici. Hai să vedem. Aici la pădure. Uite că s-au adunat acolo câinele. Aici avem cuțitele împlântate. Și aici suntem așa. Mai avem un pic apoi. Hai să pun pe Facebook asta.